Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi suntem miercuri 30 august, pe la ora 3 ora României, cu jumătate de oră înainte de a ieși GDP-ul. Adică după ce am avut primul trimestru pe minus în Statele Unite, cu minus 0,5%, quarter over quarter, acum se așteaptă o creștere de 2,5%, ceea ce l-ar face fericit pe Trump. Dacă creșterea este foarte mică sau, Doamne ferește, negativă, lucrurile nu stau bine. Dacă creșterea este foarte mare, înseamnă că am avut o creștere economică spectaculoasă cu tot războiul tarifelor. Între timp, știți foarte bine, s-a bătut palma cu Japonia la 15%, adică tarifele sunt un pic mai sus decât 10% cât erau înainte. La japonezi 15%, la europeni 15%, europenii nu prea au protestat, până la urmă a avut câștig de cauză Trump. Ce va duce chestia asta? În primul rând, nu uitați un lucru, Marea Britanie are 10%. La schimburile actuale comerciale, dacă iau marfa din Europa și o duc în Marea Britanie și o import ca marfă britanică, reduc 5%. Și o să vedeți și jocuri de stilul ăsta. O să vedeți și jocuri la japonezi sau la chinezi care vor duce în Europa, dacă totalul tarifelor pus în Europa plus tariful pe care țara respectivă îl are pentru Statele Unite, s-ar putea să avem tot felul de conflicte, după care Trump, pe bună dreptate, o să înceapă să urle, să ne spună că trișează. Dar tot astă seară avem ședința Federal Reserve-ului. Nu se așteaptă să taie dobânzile, deși Trump a fost în vizită de lucru la Federal Reserve și pe semne l-a amenințat pe Powell că face orice să-l dea afară, dar nu poate, dar măcar să înțeleagă și să taie dobânzile. Dobânzile vor fi tăiate, problema e când. Dacă se anunță deja că în septembrie vom avea prima tăiere de dobânzi, piața va fi fericită. Dacă o ducem până în decembrie, piața nu va fi fericită. Oricum, suntem la maxime istorice. În plus, începe săptămâna cea mai importantă pentru rezultatele companiilor. Astă seară Microsoft și Meta. Una de peste 3 trilioane, cealaltă de peste 2 trilioane. Săptămâna asta și săptămâna viitoare vom avea cam toate marile nume din IT. Mai puțin Nvidia, care dă târziu de tot, abia pe 24 august. Bun, suntem la maxime istorice. Ce ne-au arătat rezultatele până acum? Păi să vedem. American Express și Visa au dat foarte bine. Consumul a crescut, ieri încrederea consumatorilor ajunsese aproape de 100, 97%, s-a așteptat la 95, a crescut la 97. Dar piața e totuși sus de tot. I-a luat în calcul orice fel de știre bună, inclusiv asta cu tarifele. Orice știre proastă acum duce piața în jos, orice știre bună, chiar și rezultatele companiilor, dacă ne uităm, inclusiv Google, care a dat niște rezultate cele mai bune din istorie, a crescut de la 192 la 196 și a rămas acolo. Iar celelalte care au dat până acum au scăzut. Mai puțin băncile. Băncile au crescut. Nu foarte mult, dar 2-3% au crescut. Google a crescut și el 2-3%. Visa, American Express s-au dus în jos. BlackRock s-a dus 6% în jos. Mai sunt care s-au dus în jos. ASML-ul, care e foarte important pentru lanțul ăsta. Dar ASML-ul s-a dus în jos spunând că în 2026 are comenzi mai mici, deci pe Outlook, iar în același timp TSM-ul a spus că piața nu dă semne de oboseală. Și dacă TSM-ul spune că piața nu dă semne de oboseală, înseamnă că nu va mai face fabrici noi să aibă nevoie de utilajele de la ASML, dar îi vind în ce în ce mai multe comenzi. Comenzile de unde vin? De la Nvidia. E la maxim istoric, a trecut de 4,2 trilioane de dolari. Vă dați seama că Nvidia valorează mai mult decât întregul PIB al Germaniei într-un an de zile. Adică dacă pui Germania să stea și vinzi Nvidia, tot acolo ești. Vi se pare ireal? Și mie mi se pare ireal. Dar piața e totdeauna ireală și continuă să crească. Până unde vom vedea diseară? Vom vedea ce ne spune domnul Trump. O să ne spună că șomajul, ultimul șomaj care a apărut, mai are o problemă. A scăzut. Deci nu avem presiune pe șomaj. Și atunci se pune problema, de ce să tai dobânzile dacă inflația nu e sub 2%, cât e targetul,
nu e nici măcar 2, dar nici mare nu e 2,8 și șomajul e totuși 4%. La 4,4% și o inflație de 2, sigur vin și tăierile de dobânzi. Numai că piața a anticipat totul și atunci e la stele. Și se pune problema, merită să folosești gloanțele când oricum sunt la stele? Sau aștept o corecție majoră și după aia vin și ajut piața să refacă? Cum domnul Powell nu e pus acolo ca să vadă cum e piața, așa cum ar vrea domnul Trump, domnul Powell e pus acolo să controleze stabilitatea prețurilor și șomajul. Momentan și stabilitatea prețurilor și șomajul sunt foarte bune, chiar și cu dobânzile astea enorme de 4,25, 4,50. TLT-ul a crescut 1%. Se așteaptă nu să taie dobânzile, dar să anunțe prima tăiere de dobânzi. Așa că toată lumea este încântată. Vedeți să nu fie exact ca la știrea cu deal-ul făcut între Trump și Ursula von der Leyen, unde toată lumea s-a așteptat duminică spre luni noapte și a și deschis piața sus, să continue un super raliu. Și n-a continuat. Pentru că lucrurile astea sunt deja în piață. Pe piața cripto avem și acolo euforie mare, cum se așteaptă o scădere de dobânzi, aurul e sus automat și bitcoinul e sus, ba chiar și altcoinurile s-au dus destul de sus. E adevărat că niciun alt coin nu e la all-time high așa cum e bitcoinul, care a atins și 122.000, dar piața cripto este și ea o piață, dacă ne referim strict la bitcoin, care e legată de aur și de încrederea investitorilor. Pe de altă parte, fondurile de investiții au o mică problemă. Mai au 2% cash. Deci, ca să nu piardă raliul ăsta, au băgat totul. Piața de retail e mai mare decât piața fondurilor mutuale și a hedge fundurilor. Asta înseamnă că în ultima perioadă vânzătorii au fost o parte din hedge fonduri, dar nu foarte mare, că v-am spus nu mai au cash, și toți micii investitori, cum stei și noi, au cumpărat. În momentul în care toată lumea cumpără, ne apropiem de sfârșit. Dar sfârșitul nu știm niciodată unde e. Poate să fie acum, peste o lună, peste 2, rămân la ideea că marea corecție vine în toamnă, așa cum v-am zis. Între timp trebuie să vedeți celelalte rezultate. Celelalte rezultate de unde? Păi AMD-ul, vă aduceți aminte când spuneam să cumpărăm AMD la 130, întâi s-a dus în 90, acum e 177. Eu acum AMD-ul înainte de știri l-aș vinde. Poate aș vinde și Palantirul, deși eu cred că se duce la 250, dar e mai bine să-l vinzi, dacă l-ai, nu să shortezi, înainte de știri și să vezi ce se întâmplă și să le iei după. Pentru că dovada e că toate știrile astea excepționale, adică mă aștept ca diseară Microsoft și cu Meta să dea excepțional, să crească un pic, dar mâine la închidere să nu mai fie pe plus. Exact ca la Google. Și asta e un fenomen care arată că piața este saturată. E saturată cu investitori și cei care tot aduc bani noi în piață, la prețuri de all-time high, nu o să mai reziste mult. Cineva se va hotărî să-și ia profitul. Când va încerca să-și ia profitul, va fi o corecție. Acum nu vă așteptați la o corecție de 30% ca în aprilie. Nu o să fie o corecție de 5%, hai 10%. Dar ce contează 10% la un indice de 6400, o să ne întoarcem la 5800, unde eram în decembrie. Restul, Tesla, dă rezultate super proaste. Scade 10% imediat după rezultate și se reface. Pentru că și acolo comunicarea lui Elon Musk e excepțională. Le promite că robotaxi va fi în fiecare oraș american, le spune că este o firmă de AI, dar profitul pe acțiune la Tesla este jumate din cât era anul trecut. Anul trecut, pe vremea asta, o acțiune era $180, acum e $320. Ceva nu se pupă. Și ca să încercați să înțelegeți piața, nu încercați să ghiciți sensul, ci așteptați. Cel mai bun lucru în momentul ăsta, dar e volatilitate foarte mică, e să cumpărați și puturi și coluri pe orice și să așteptați. Să așteptați să se întâmple ceva ca volatilitatea să crească. Și în momentul în care volatilitatea crește,
ori pe puturi, ori pe coluri, o să câștigați. Bine, asta presupune să le luați pe decembrie și să plătiți o primă destul de măricică. Chiar dacă volatilitatea, VIX-ul a ajuns la 14. Vă dați seama, în aprilie eram cu VIX până la 60. Un VIX normal, când ne preocupăm, e până la 20-21. La 25 intrăm în panică. La 17 stăm liniștiți, dar la 14 ar trebui toți să fim liniștiți. Cert e că în seara asta vom avea comunicatul și mai ales conferința de presă a lui domnul Powell. Vom vedea dacă presiunile făcute de Trump își au efectul, dacă domnul Powell rămâne ferm pe poziție wait and see, adică așteaptă până când va fi convins că poate să taie dobânzile, pentru că momentan nu are nevoie să taie dobânzile să împingă economia, iar dacă GDP-ul peste jumătate de oră este mai mare decât 2,5%, bucuria e și mai mare. Oricum, ce mă aștept eu, e, indiferent ce face Powell, să crească astăzi bursa, după care, în zilele următoare, mai ales în funcție de rezultatele la Apple, unde Apple s-ar putea să fie prima care dă prost. Care dă prost, adică nu că pierde bani, ci mai puțin decât se așteaptă. Ce am mai avut? Boeing. Boeing pierde jumate din cât pierde anul trecut, dar tot pierde. Nu mai pierde 1 miliard pe trimestru, pierde 300-400 de milioane, sunt mult. Dovadă Boeing scade. Ce am mai avut? Starbucks. Starbucks-ul beneficiază de prețul cafelei crește, crește și Starbucks-ul. Și în plus față de asta, mai avem o știre. Atenție la firmele farmaceutice. Acolo războiul cu Trump cu 200% tarife nu s-a încheiat. Și mai e ceva. Toate firmele farmaceutice tip Nvidia, adică șușuul pieței, răsfățatul pieței, Novo Nordisk și Eli Lilly, se bazează pe un medicament. Medicamentul de slăbit, care nu-i decontat de casele de asigurări de sănătate, costă $2000 și cu $2000 în 20 de zile slăbești. Dar se pare că are efecte negative. Și puse cifrele și scăzând vânzările și crescând zvonurile că acele medicamente te fac să slăbești, dar nu știi ce pățești peste 50 ani, au făcut ca ieri Novo Nordisk să cadă 21%. Și urmează Lilly. Lilly la rezultate. Vom vedea. Cert e că nu m-aș atinge de firmele de farmaceutice, chiar dacă corectează 30-40%. Ele oricum au crescut mult în speranța că vor triplica în fiecare an vânzările acelui medicament de slăbit. Până atunci, share, like, subscribe. În seara asta voi face curs live cu membrii de la clasa de avansați, e a 4-a ședință, în timpul Fedului, dar voi înregistra și vor vedea toți cursul public după ce se încheie ședința Fedului. Alți membri vor putea să asiste uitându-se de data asta fără întrebări la ședința Fedului. Toate bune! Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie. Share, like, subscribe.